de lei de cuivră. Și ca să-și facă publicitate, s-au fotografiat aproape goi pe afișii, pe trac. Bun, asta e. Bine ați venit la Avignon, cel mai mare teatru din lume, cel puțin așa putem citi pe afișul ediției de anul acesta, pentru că festivalul OFF, secțiunea OFF, împlinește 50 de ani de existență. Cel mai mare teatru din lume, din ce punct de vedere, cantitativ sau calitativ? E greu de spus, pentru că în OFF, în secțiunea neoficială, avem de toate. Altă dată, când a fost lansată această secțiune OFF, era vorba de un teatru non-conformist, de provocare. Era un teatru în OFF care se opunea teatrului oficial din IN. Acum însă, festivalul OFF a devenit un târg de spectacole. Ceva, un adevărat Babilon. 1300 de spectacole anul acesta, peste 1000 de companii, 8000 de artiști care încearcă pe stradă, după cum vedeți și dumneavoastră, să atragă atenția prin afișele lor, prin tractele lor, prin parăzile lor. Ei bine, rămâne totuși acest festival o mare comedie umană, un carnaval, ceva gigantesc, unic în lume. Sigur, mai sunt și alte festivaluri importante, mari, cum este cel de la Edinburgh, chiar și festivalul de la Sibiu. Deși, dacă e să comparăm, la Sibiu nu există această dimensiune competițională, adică competiția dintre companii. Fiecare companie, dacă nu vine aici cu câteva mii de afișe și cel puțin 10.000 de flyere, de tracte, trece neobservată, în sensul că atunci când sunt 1000 de companii în competiție, trebuie să tractezi. Când am venit prima oară eu la festival, în 1990, timp de 3 zile n-am făcut decât să mă plimb prin oraș, pentru că eram fascinat de ceea ce se întâmpla pe străzi. Vine și mistralul și începe să ia afișele cu el și încep să zboare afișele prin oraș. Iar săracii actori, companiile au descoperit că dacă lipesc un singur afiș, nu e suficient, el se pierde. Atunci ei pun câte 3-4 unele lângă altele ca să poată să atragă privirea spectatorului sau al trecătorului. Este o bătălie, de fapt, aici gigantică la Avignon, între afișe, între titluri, între companii. Presa în acest festival este efectiv un element esențial. Toată lumea aleargă după jurnaliști. Rare ori am văzut în alte țări presa națională atât de interesată de un festival, cum este cazul aici la Avignon, cum este cazul în Franța, când toate mediile de informare naționale și presa națională scriu despre ce se întâmplă în festival. Acest moment ar trebui oarecum să-l savurăm. Soarele Provenței are ceva special. Lumina în Provența la ora 8:30 are ceva special. Une valse à mille temps, de patienter 20 ans pour que tu aies 20 ans et pour que j'aie 20 ans, une valse à mille temps, offre selon sa main 333 fois le temps de bâtir un roman.